tuturor, sunt eu, Laurențiu, și bine v-am regăsit la seria noastră de câs portabile cu Darius împreună. Da. Bun, copile, pe ce mapă să intrăm? S-a zis pe custom, pe Snowdust. Bun, custom, Snowdust. Primul. bun. Stai să-mi încep și eu clipul. 3. Bun, salut, numele meu este Darius. Și astăzi vom face un nou episod din CS portabil cu Lau. Câs portabil, salut. Bun, deodată filmăm, așa că... AK-47 grenade, bun close. Ce mă dă? Counter-terorist. Weapon shop, măi. Pe mine mă dă counter-terorist. Mie mi s-a blocat. Da, disconnect îmi dă. Bă, dar tu ești conectat la netul meu? Eu m-am și da. Ai tu. Terrorist win. Weapon shop. AK-41 game. Ce te-ai puțit? Auto-assing counter-terrorist. Și eu. Mă fac terorist, nu-mi pasă. Auto-assing. Join a terrorist. Ai de aia lui măta. Fui, zici. Go. Bă, Let's go. tu trebuie să dezasamblezi bomba. Bă, da, mână ta. Băi, nervul la O, Darius, prietenaș. You're tied for the lead. Ce-am luat. Așa se iau oamenii. E careva acolo. You have taken the lead. No. Eu am făcut toată treaba. Let's go. Bun, oameni buni, e foarte distractiv deja. Deja luăm pe toată lumea. Te-am luat, Darius. Hai aici. Hello. Hai mă să plantez bomba. Care a fost țăganul? Țăganul cui l-a făcut? Ai luat la soarele și sacra. A, nu-i corect, mă, că ăsta se ascunde în cutii, n-ar avea. Nici soarele nu-l vede. Tu trebuie să mă avertizezi, mă. Bă, nu. Cum să nu? You're tied for the lead. Ce-am făcut? Let's go. Nici nu știu ce te-a lovit. Ceva a lovit. Că mă vorbim la plural. Ia uitat cu ăla că mă mor. Da, mie îmi place. Ce să Ai spun? uitat să pui ghilimelele. Package has been delivered. E la mult. Care te dă cu bomba? Eu nu. Pușcă bomba și o lângă ea! Mă, tu ești în viață? Uită-te. Tu ai fost ăla. Da. Dar nici nu știu de care zic. Ai! Te ia soarele! Fraiere. Dar știu că Noi plantăm bombele. Rău mă dor șelele alea. la A trebuie să o plantăm să la bul, că nu am înțeles nimic. La toate. Deci la oricare, nu? Bombă! Care? Darius Sam. Nu? You have taken the Deodată. lead. Deodată ne-am luat. Ai murit? Am murit deodată cu unul de-a tău. Bravo. Dar stai Nu, în gât. nu,
Vai! Deci am rămas Ce-o luat? Oameni buni, câștigă teroriștii. You're tied for the lead. Dar oare ce înseamnă asta? Mă, tu ești în viață? Noi am plantat bomba. Yes! Tu ai fost Darius! Let's go, let's go. Degeaba îți cumperi arme, Darius, că îți pierzi timpul. Zic bine, oameni buni. Dar, nu, asta e USR 31. Care m-a luat. Asta, USR 31, asta cred că. uite la mine. Nu știu care ești tu. USR 31, nu? Răsună cu AK. Da, asta ești tu. Package has been delivered. Aha! Da, dacă vă întrebați ce You have lost the rumeg, lead. vă întrebați ce rumeg, eu acum rumeg gumă. Urmează să puște bomba și noi vom câștiga. Ca de obicei. Cu aceeași traseu. Bomb has been destroyed. Bă! L-avem unul eu am unul în echipa mea profesionist de level 70. Da, crezi tu că e de 70. De ce nu-i cu levele? Știu numai, e foarte puternic, arată că e profesionist. Darius! Ah! Ce te-am luat? Tududundun, tududundun. Moment de reculegere, avem nevoie de moment de reculegere. Eu îi mai Darius, în spate! Spate, mă, în spate! Te-am păcălit. Dar zău spune, era unul. Cred că e plantată bomba. Ioi, că e unul acolo! Unde eu? Da. Hai, dă-i! Ce-o luat! Oh, oh, că ce-o luat! Ce-o luat! Package has been delivered. Doar ce înseamnă Counter-Strike? Dar poți să nu pui picioarele pe aia. De ce? Eu vin apoi. Yes! Eu intru pe ALL, intru pe Assault, nu, intru pe... Stați, Homer House! așteaptă-mă. Bun, Europe, ALL, ALL. Homer House, al doilea. Unde? Nu știu de câte, doar știu că e cu zombie foarte tare. Nu-mi prea place. Parcă 4, 7, bă, păcănele! E un fel de păcănele. Nu, păcănel a fost ăla la alt. Eu ce le Mm. Counter-terrorist, păi, no. Homer House. Să văd dacă e Darius 75 aceea. La o KKX connected. Weapon Shop AK-47. Game Play. Vezi că ce-au la viață. No bine, eu am 200 viață. Ce-au 1000 și ceva. Știu. De asta e fain să fii. N-ai noroc! M-a luat, mă! Ești zombie? Da. Că eu mor greu.
Așa eu zombie. De care? De la care De electrocutează? la mare. Da, care electrocutează. Nu numai ăla și ăla. Și ăla te electrocutează. Toți electrocutează. Headshot. Eu ies de pe asta, că n-așa. Eu ies, eu prostie pe asta. Nu-s păcănele. Europe. Al. Intru pe Dust. Pe primul Dust care îl vezi în ochi. Weapon. Dus. Dust. SWAT team win. Stai, să vezi. Bun. Ce vei fi? Eu auto-assassin counter-terorist. De pe mine nu-mi las Terorist. Eu sunt counter. Aici, sniper. De pe mine nu mă lasă niciodată. Nici pe mine. Auto-assassin counter-terorist. Hai mă, te rog, în carne meteosă, hai să fii cu mine. Te rog, bă. Bă, așa ți-am spus, e Nu m-am nasol. cu cuțitul. Și eu. Și asta e bun. Deja mi-a obosit. Ce prost e să mor eu dacă nu. Ce-am spus de seria asta? Am filmat 11 minute, what the fuck? 11 minute 40 de secunde. Eu șterg clipul. M-a luat. Eu nu șterg. Bun, dar cam atât a fost cu acest video de astăzi. Nu uitați, dacă chiar v-a plăcut, nu uitați, no. Stați un pic că trebuie să iau pe careva. Doi. Ce l-am luat? Te-am luat pe tine, nu? S-a conectat una pe nume Liza. Bă, ți-ai închis clipul. Nu, încă nu l-am închis. Am omorât pe unul cu sniperul. Care a fost prost, nu m-a văzut. Și eram în fața lui. Nu m-a văzut, mă, și eram în fața lui. Închide, mă, clipul. Dar cine spune? Terrorists win. În fine. Go, let's go. Bun, dar cam atât a fost cu acest video de astăzi. Nu uitați, dacă chiar v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share și comment. Până data viitoare, ce să vă mai spun decât... Pa, pa! Win.